Noi, băsărădenii, am crezut în eliberare, în viitorul. В борьбе за дело Коммунистической партии Советского Союза. Будьте готовы! Рабочая крестьянская революция совершилась! This is the voicemail of Romy. Please leave the message after the beep. Vă aflați într-o bucătărie sovietică. Ați văzut așa gen de bucătării la bunicii voștri, la părinții voștri? Da, desigur, de multe ori am văzut la cunoscuți, la prietenii bunicilor. Cel mai des așa la bunici mai este. În special în sate, în mediul rural. De obicei se păstrează tradiția. Dar era o sărăcie locie. Să știți că aceste bucătării parcă erau clonate, pentru că altfel nu se putea întâmpla. Nu exista nimic. Personal pot spun că acasă singur am avut fix așa masă și cam tot așa vesel, tot așa ceainic și... Deci vă e din familie, cum ar veni acest decor desprins de acum de ani de zile. Voi sunteți pictorițe. Când mergeți prin oraș, aveți un ochi profesionist, format. Ce vedeți în acest oraș al nostru? Cum vi se pare? El se pare strâns, se pare brutal prin arhitectura comunistă care au rămas. Dar aceste monumente care, eu când eram de vârsta voastră, erau niște icoane sfinte. Acum pun ghilimelele de rigoare, atunci nu le puneam. Cum vi se par vouă? După părerea mea, monumentele totuși trebuie să rămână, pentru că asta este istoria neamului nostru, asta este istoria teritoriului nostru. De aceea consider că ele totuși sunt un promotor a istoriei. Ele trebuie să rămână obligatoriu în același loc, pentru că ar fi o temă de discuție, sau să facem așa cum au făcut țările baltice, să le scoatem la o margine de oraș, sau cum ar fi din punctul vostru de vedere mai corect? Consider că în unele locuri se poate de lăsat așa cum ele stau, dar ar fi frumos și de făcut un muzeu anume la aer liber sau ceva de acest gen, unde s-ar aduna mai multe sculpturi sau arhitecturi care au rămas. Dar cine ar trebui să decide ce lăsăm, ce nu lăsăm? Pentru că în Republica Moldova mafiotizarea anumitor lucruri este la ordinea zilei. Voi cum ați rezolvat acest lucru? Eu consider că societatea, în primul rând, trebuie să fie cea care ar decide este bine de lăsat sau ce trebuie să conțină muzeul. Propuneți o dezbatere publică. Da. Acum voi pleca, o să vă las în această bucătărie să lucrați, să desenați ceea ce considerați voi că este nostalgie și plec în salonul sovietic. Acolo vom discuta cu specialiștii ce vom face cu aceste monumente ale trecutului. Spor la treabă! Mulțumim! Bună seara! Bună seara și vreau să vă prezint pe cei care în această seară sunt împreună cu noi și vom dezbate tema monumentele sovietice. Iulian Rusanovski, avocat, Florina Breazu, pictoriță, Ioan Grecu, sculptor și istoricul Anatol Petrencu. Ați auzit discuția cu tinerii. Haideți câte o intrare în temă. Ce ar trebui să facem cu monumentele sovietice? Pe urmă venim cu material și pornim discuția. De la stânga la dreapta. Dacă aș fi eu în putere să fac anumite lucruri, cred că o discuție publică ar fi binevenită, fiindcă atunci s-ar vedea care este pulsul societății. Dar tu nu știi? Poftim? Tu nu știi pulsul societății? Eu pulsul societății îl știu, fiindcă știu cum s-a discutat pe Facebook, chiar am urmărit într-un timp despre monumentul ăsta, Comsomolul Leninist. Și chiar mă miram că zic că au trecut 30 de ani de independență și lucrurile în capul nostru nu s-au schimbat. Din punctul meu de vedere, această discuție publică deja se face într-un anumit fel. Voturile pe care le dă lumea, tot e o discuție publică și eu probabil o să discutăm acest lucru. Domnule Petrencu, din punctul de vedere al istoricului,
Ce trebuie să facă societatea moldovenească cu aceste monumente sovietice? Eu cred că este o problemă foarte importantă și este foarte actuală și ca istoric vreau să vă spun că monumentele se ridică greu și în perioada sovietică, dar fiecare monument de for public are un mesaj, el duce cu sine un mesaj. Până ne-au cucerit rușii a doua oară în 1944, a fost foarte bine șlefuită propaganda cu monumentele în URSS și asta s-a extins și asupra... Și ea mai continuă. Știm că capătă diferite forme, dar continuarea acestei propagande există. Florina, ce crezi tu? Părerea mea este că cuvântul prioritar ar trebui acordat specialiștilor în domeniu și mă refer aici la istorici de artă și oameni de cultură, fiindcă atunci când au fost inaugurate aceste monumente, pe de o parte, partidul a fost beneficiarul acestor monumente, oamenii de la sine au primit că ar trebui să le elogieze, dar adevărul care a fost descoperit în mare parte după 90 este total diferit decât cel inoculat în perioada sovietică. Și atunci o nouă paradigmă, o nouă viziune asupra monumentului istoric s-ar impune, monumentului din perioada sovietică, fiindcă dacă ne gândim la marea parte a populației noastre, mai trăiește nu neapărat cu o nostalgie, dar cu o memorie foarte puternică raportată la trecut. Și care nu întotdeauna a fost oglinda realității, din păcate. Ea a fost impusă, educată, cultivată și propagată. Și propagată, evident. De aceea, ceea ce dorim noi să cultivăm tinere generații sau chiar să deschidem o nouă perspectivă celor care deja cred că cunosc foarte multe despre viață, despre artă, despre cultură, ar trebui să li se spună adevărul. Și dacă ne referim la prezența monumentelor respective în spațiu public, m-am gândit foarte mult la acest subiect și vă spun de ce. Sunt artiști consacrați care au opere în spațiu public din oraș. Dar dacă ne gândim la ce personalități sunt promovate sau care sunt ideile care sunt promovate prin aceste opere, ele nu mai corespund realității noastre sau chiar spiritului național. Deci, de exemplu, Dubinovski, Lazar Dubinovski, pe care l-am văzut ieri la expoziția, la intrarea în expoziția ta, da, era ceva de Lazar Dubinovski și Kotovski pe cal... Exact, în una din zonele centrale ale orașului. Foarte interesată ideea, revenim la ea, dar să-l ascultăm și pe domnul avocat Rusanovski. Ce crezi? Cuvântul monument are o proveniență latină de la monio monere, care înseamnă a gândi sau a reflecta. Deci monumentele sunt acele pietre împotriva uitării, însă monumentele care au fost ridicate în perioada sovietică, ele n-au fost ridicate pentru personalități sau evenimente istorice ale neamului românesc sau ale basarabenilor în general. Ele au fost ridicate cu scop propagandistic. Din acest motiv, aceste monumente nu și-au locul în cele mai importante pieți sau cele mai importante locuri din anumite localități, orașe, sate, indiferent de statutul acestora. Și sunt de părere că ar trebui să urmăm exemplul statelor baltice, unde au fost organizate acele Leninlanduri, sau, cum a făcut la noi recent colecționarul Petru Costin, în afara Chișinăului, deci în drum spre Mănăstirea Condrița, pe mâna stângă este acel parc în aer liber a vestigiilor fostului lagăr socialist. O să-l vedeți și o să-l vadă și publicul larg, pentru că îl avem imortalizat acolo într-un documentaraj. Ca să-mi încheie ideea, dacă nu vă supărați. Și o precizare vreau și eu, dar te rog. Da. Legat de acest aspect care a fost un pic mai devreme menționat, de calitatea anumitor sculpturi care au lucrat într-adevăr aceste monumente, cum ar fi, spre exemplu, statuia lui Kotovski, vreau să vă spun că Lazar Dubinovski a avut foarte multe lucrări realizate în perioada interbelică. O parte din ele au fost date uitării de autoritățile noastre, cum ar fi, spre exemplu, monumentul eroilor din primul război mondial din satul Alcedar, care este într-o degradare și a fost cumva conservat cu mijloacele persoanelor din acea localitate, dar insuficient de bine. Monumentul eroilor căzuți în primul război mondial din satul Fundrii Vechi, care a fost reconstituit de către Asociația Monumentum cu 2 ani în urmă. Deci Lazar Dubinovski are suficiente lucrări care să fie puse în valoare, care să fie păstrate sau reabilitate, însă acele monumente care amintesc despre perioada de groază, perioada de deportări, perioada de masacrări, unde
mă poate ajuta domnul Petrencu, aproximativ 30% din populația Basarabiei a fost fie deportată, fie împușcată. Ele trebuie puse într-un loc special, într-un loc de doliu, care corespunzător să amintească de această perioadă tristă a istoriei, însă nu în centru. Ce ai face tu personal cu Kotovski? Monumentul lui Kotovski. Eu, dacă aș avea putere de decizie, aș susține în continuare demersul domnului Petru Costin și în acel parc a vestigilor monumentelor socialiste aș duce toate acele monumente. Bineînțeles, după o consultație publică, pentru că nu știu dacă ai auzit ce s-a spus la bucătărie. Tânăra de acolo a zis trebuie să se discute cu toată lumea. Eu o să vă spun o chestie foarte simplă la acest aspect. În primul rând, nu toată lumea este specialist în domeniu, pe de o parte. Eu cred că este suficient o discuție mai profesionistă, pe de o parte, dar de cealaltă parte să avem în vedere și faptul că atunci când au fost distruse monumentele românești peste care s-au ridicat monumente sovietice, că cele sovietice în mare parte au fost ridicate pe locul monumentelor interbelice, nu au fost consultate populația. Dar democrația nu înseamnă altceva, totuși. Da. Eu am vrut să completez. Eu cred că și populația trebuie informată. Ceea ce facem noi, de exemplu, la această emisiune și alte emisiuni în care Ministerul Educației, Ministerul Culturii, alte departamente care au competența asta, să explice oamenilor care a fost rolul acestor monumente, rostul acestor. Haideți să vedem un documentar realizat de către colegul meu, Eugeniu Popovici, și să revenim la discuții. Vă rog. Останови! Стой! За правду страдать надо, Коля. Дороже всего людям правда обходится. Помни, Кампанелло погиб за мечту, за правду. Товарищи мои гибнут по тюрьмам за правду. Много еще хороших людей положат за нее свои головы. Помни, время придет. Оно будет прекрасно. И здесь, в этих болотах, вырастут сказочные города солнца. Ты только верь. Верь, жди, а? Vladimir Ilich Lenin, care a fost organizatorul loviturii de stat, a fost foarte impresionat de cartea lui Campanella, Orașul Soare, așa s-a numit. Acolo se descrie un oraș așa a viitorului și autorul scrie că pe pereții, pe zidurile cetății erau niște basoreliefuri despre istoria orașului. Și asta l-a impresionat foarte mult pe Lenin. El l-a invitat pe Lunacharsky, și asta noi știm de Lunacharsky, era comisar al poporului pentru educație. Și a zis că asta trebuie să facem și noi, adică să ridicăm monumente în cinstea celor care au făcut revoluții, care au fost cei care au schimbat situația, și a fost chiar o ședință a Consiliului Comisarilor Poporului, prezidată de Lenin, în care s-a întocmit, s-a aprobat o listă cui să ridice monumente. Și acolo, sigur, Spartak era Marx, Engels și un șir întreg de alți revoluționari și scriitori ruși care credeau că sunt progresiști. В первомайский праздник 1920 года в Москве на площади Свердлова был заложен памятник Карлу Марксу. Ленин, присутствовавший на закладке памятника, подписал памятную доску. Владимир Ильич собственноручно положил первый кирпич в основание будущего памятника. În perioada sovietică, propaganda reprezenta un instrument esențial pentru consolidarea puterii și ideologiei comuniste. Bolșevicii nu au stat mult pe gânduri și, într-un timp foarte scurt, întreaga Uniune Sovietică a început să fie împânzită cu monumente ridicate în cinstea comuniștilor sau ideologilor de vază.
Schimbarea la fața Chișinăului a început parțial în 1940-41, dar timp scurt ca să se impună sovieticii. În schimb, după august 1944, când din nou au reocupat Basarabia, sovieticii au venit cu toată ideologia plămădită și moștenită timp de la 1917 până în 1944. Și în acest sens ei și-au impus ideologia comunistă în toate sferele, în denumiri de străzi, în denumiri de întreprinderi și așa mai departe și sigur că și în propaganda monumentelor. În Chișinău și în alte orașe ale regiunii au fost ridicate numeroase monumente care celebrau liderii Revoluției comuniste, precum Lenin, Marx și Engels, și care ilustrau idealurile și valorile comuniste. Aceste monumente au devenit puncte de reper importante în peisajul urban, simbolizând noile vremuri și direcția pe care o adoptase Basarabia sub conducerea sovietică. Памятник героическому комсомолу работы Дубиновского установлен на новой магистрали Кишинева, проспекте Молодежи. Ele au fost un simbol al unității și coeziunii socialiste care trebuiau să sublinieze supremația noii puteri și să îndemne cetățenii să se identifice cu idealurile comuniste. Зажженный их отцами факел свободы, они пронесли сквозь бури и грозы. И этот факел будет вечно пылать над нашим городом. Biserica Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril, care a fost ridicată la începutul secolului XIX pe locul cele mai vechi biserici din Chișinău, care data din 1640, din timpul domniei lui Vasile Lupu. Această biserică a fost rasă de pe fața pământului în 1956 și în apropierea locului unde a fost această biserică Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril, actuala stradă Grigore Vieru, numărul 11, unde se află Teatrul Eugen Ionescu. Deci teatrul este exact peste biserica veche, are la o distanță de doar câțiva metri un monument impunător închinat eroilor comsomolului leninist. Cunoașteți foarte bine acel monument pe aleea care este formată de Bulevardul Grigore Vieru și vedeți acest, nici nu paradox, dar reminiscența propagandei sovietice când elementele de istorie națională, monumentele tradiționale și ancestrale ale poporului nostru au fost demolate și, practic, pe locul lor au fost ridicate monumente ale ocupantului sovietic. Asemenea situații s-au mai întâlnit în Chișinău. Președinția, spre exemplu, clădirea președinției este peste biserica luterană edificată, sediul guvernului este ridicat peste două capele ale metropoliei Basarabiei din perioada interbelică. În dreapta noastră, peste biserica fostului cimitir, a fost un spital, după cum vă spuneam. Sediul vechi a Procuraturii Generale de pe strada Bănulescu-Bodoni a fost ridicat peste biserica Sfântul Ilie. Noi am avut monumente. Nu mai vorbesc de turnul dezrobirii, care a fost distrus imediat. Dar am avut monumente sau busturi, de exemplu, Alexandru Donici. A fost de asemenea distrus. Întrebarea este de ce ați distrus. Adică sovieticii au lovit în primul rând în simbolica românismului de aici, din Chișinău. Tot ce a fost legat de România au fost de România, de românism, de românitate a fost distrus și s-a impus acest cult al literaturii ruse, a culturii ruse și, bineînțeles, a ideologiei comuniste. Distrugerea monumentelor, cimitirelor, chiar și a bisericilor, că avem foarte multe biserici distruse în orașul Chișinău, a făcut parte dintr-o campanie propagandistică sovietică care avea ca scop principal crearea Homo Sovieticus. Ori monumentele și cimitirele sunt acele leante sau acele elemente care ne leagă de trecut, iar Homo Sovieticus nu trebuia să știe de unde vine și încotro trebuie să meargă. Acesta a fost argumentul principal în distrugerea lor. Regimul comunist și-a propus să creeze un om nou. Bineînțeles, arta era canalizată astfel încât să inducă omului faptul că trăiește în cea mai frumoasă și mai bună dintre societățile de pe planetă. Eu personal cred și mulți oameni pe care am întâlnit aveau aceeași părere. Oricât a încercat comunismul să creeze omul nou, nu a reușit. Puteau să fie 1000 de fresce, 1000 de statui, 10.000 de ședințe, pentru că omul era singur cu gândurile lui. Da? Era o dualitate. Una spunea, alta credea. Și nu cred că și cei care erau în vârstă și treceau în perioada sovietică pe lângă acest mozaic, credeau în fericirea de pe clădire. Cumva, la biserică
vedem sfinții care au existat, regimul comunist avea bisericile lui, casele de cultură, mozaicurile, statuile, încerca să înlocuiască Mântuitorul cu Lenin. Este necesar să se pună capăt cât mai curând preoților și religiei. Preoții trebuie arestați ca sabotori și contrarevoluționari, împușcați fără milă peste tot și cât mai mulți. Bisericile urmează să fie închise, spațiile să fie sigilate și transformate în depozite. Cel care a distrus, a lovit foarte puternic în ortodoxie și s-au păstrat documente care au spus fie împușcați, spânzurați și așa mai departe, ca contrarevoluționari. Pentru că asta era motivul pe care erau condamnați și împușcați preoții. Monumentul din Comrat stă vis-a-vis de Biserica Ortodoxă. Deci lumea iese de la biserică și dă cu fața în monumentul lui Lenin. Nu-i bine așa. Statuile, ele sunt ușor de dat jos și trebuie date jos pentru că în fiecare localitate mai vedem așa, nu în toate. Lenin e un fel de primar veșnic, dar el trebuie înlocuit de acolo, trebuie dat deoparte, trebuie revenit la istoria autentică. Din punctul meu de vedere, statuile lui Lenin trebuie scoase și trebuie făcute niște parcuri ale comunismului, unde să se țină lecții de istorie, unde să vadă copiii să le se explice ceea ce a fost comunismul. Ele trebuie arătate, protejate, dar trebuie să se explice, mai ales noi generații, ceea ce a fost comunismul. O statuie este ușor de mutat și trebuie mutată. Nu mai putem să-l vedem pe Lenin pe toate străzile. Unde te întorci, se uită Lenin la tine. Ele reprezintă o parte sumbră din istoria poporului nostru și respectiv trebuie, știți, cei care uită istoria riscă să o repete. Monumentele sovietice trebuie păstrate, dar cu o concretizare foarte importantă, după modelul țărilor baltice și după inițiativa pe care o are domnul Costin, undeva în afara Chișinăului, în drum spre Condrița. Știți că a fost înființat un parc a monumentelor sovietice, a reminiscențelor comunismului și atunci ar fi foarte bine, având în vedere că practic este rezolvată o parte a problemei, Ministerul Culturii să se solidarizeze cu inițiativa acestui distins domn Petru Costin și toate monumentele sovietice să fie încadrate în acel parc a vestigiilor comunismului pentru a putea fi vizitate de cei care doresc să-și amintească de această parte a istoriei. Cea mai importantă motivație asta e aceea că noi am trecut istoria asta. Totuși 70 de ani să-i stergem din istorie nu putem. Eu câteodată mă exprim într-așa mod că istoricul el scrie istoria, da, pe hârtie, din arhive, scoate, dar eu păstrez obiectele istorice care nu putem să fugim. În spatele meu se află Lenin, acela care în 1974 a fost expus în Palatul Octombrie, așa numitul Palatul Mini-Siezdilor, că el este copia acela din Kremlin, din teritoriul Kremlin, așa să luăm. Da, 74 au fost, el a văzut toate congresurile, partide, conferințele, toate sărbătoarele sovietice, socialiste. Nu agitez pe nimeni, știți, comunismul, socialismul. Repet încă o dată, eu păstrez și aici ce a fost. Istoria, spune un vechi adagio, are tendința să se repete pentru cei care nu o cunosc. Acest avertisment devine tot mai relevant în contextul în care trecutul servește drept lecție pentru prezent și viitor. Oamenii și societățile se confruntă cu provocări similare în decursul timpului. Legea lui Murphy, dacă ceva poate să meargă prost, va merge prost, poate fi aplicată și în context istoric, ceea ce înseamnă că, dacă nu învățăm din greșelile și succesele trecutului, suntem predispuși să repetăm aceleași erori. În cele mai importante locuri a localităților noastre și inclusiv a municipiului Chișinău, în locurile centrale, cum este Bulevardul Ștefan cel Mare, Academia de Științe, Bulevardul Grigore Vieru, aceste monumente nu ar trebui să fie păstrate în acel loc, fiindcă ele nu amintesc de perioade de glorie, dar amintesc de perioade de ocupație, de perioade sumbră, de perioade de propagandă și respectiv ele nu se identifică cu adevărul istoric al nostru. Fiecare monument de for public, el are un mesaj. Monumentele foarte greu se ridică și ele duc cu sine, aceste monumente duc un mesaj. Ei, monumentele care le-am moștenit noi din perioada sovietică, ce mesaj duc ele? Același la Zoo sau Kotovski, ce trebuie noi să spunem turiștilor străini?
să mințim că a fost erou a războiului civil și a instaurat puterea sovietică și nu știu ce, sau să spunem adevărul așa cum a fost. Este clară poziția avocatului și istoricului, poziția artiștilor, ar vrea să o știm totuși, până la capăt, dezghiocată, pusă pe tavă. Complicat. Da, ziceam și anterior că, într-adevăr, au lucrat, este vorba de, dacă ne referim la unele opere de artă, putem să le numim opere de artă, artiștii, când le privesc, încearcă să vadă opera de artă acolo și în planul 2 personajul care este reprezentat. Din acest punct de vedere, în discuții pe care le-am avut anterior, era mai dificil să facem lucrul ăsta. Mă gândesc și este întrebarea pe care am pus-o și în cadrul altor discuții, care va fi moștenirea pe care o vom lăsa noi altor generații. Și dacă nu care cumva va veni o altă generație care o să vrea să ne răstoarne și pe noi. Istoria ne confirmă ideea iconoclasmului. Orice altă guvernare vine cu noi idoli, cu nouă ideologie care vrea să fie impusă societății prin imagine. Imaginea, în cazul dat, sculptura și arhitectura sunt cele mai publice forme de artă care influențează direct cetățeanul, spectatorul sau tânărul, mai mult sau mai puțin informat în istorie. Ceea ce vreau să exprim este până la urmă atitudinea mea personală. Este prezent în cazul dat o societate și o comunitate, de fapt, care nu ne este caracteristică, nu ne este nouă specifică. Așa cum au menționat și antevorbitorii mei, este una impusă, este una străină firii noastre. Și atunci, aceste opere, după părerea mea, ar trebui excluse din spațiul public și adunate într-un muzeu al comunismului. Și aici mă gândesc, parcă ar fi similar cu niște spații ale ororii fascismului. Nu știu de ce, dar îmi creează aceleași similitudini când mă gândesc la Katyn în Belorusia sau la Osvencim sau la alte spații. Vedeți și un alt exemplu și mai apropiat de istoria noastră sau o istorie paralelă cu a noastră. Eu am filmat la Riga într-un spațiu fost al KGB-ului. Actualmente este un muzeu al ororilor KGB-ului. Luis Aragon, marele scriitor comunist, spunea: omul trebuie să fie o trestie gânditoare. Vă întreb, oare clasa politică timp de 30 de ani nu a învățat chiar nimic în această țară? Mă gândesc că nu a învățat multe lucruri, fiindcă memoria asta a cunoașterii ea cumva durează în timp și atunci când nu cunoști istoria ca element ce a fost până la tine, lucrurile nu se schimbă. Și priveam acest film și mă gândesc la faptul, eu am făcut un monument în 2006 la Nenii Noi, un Ștefan cel Mare. Și dacă Consiliul Raional era cumva democratic și lucrurile acolo au mers, Consiliul Rășănesc era comunist. Și ei spuneau că nu. Că nu punem niciun fel de Ștefan cel Mare. Și discuția a fost atât de mare între Consiliul Raional și Consiliul Rășănesc, că până la urmă s-a picat la următoarea rezolvare a problemei, că ei au câștigat ca Lenin să fie repus într-un alt loc în oraș și Ștefan cel Mare să fie pus cu 10 metri mai în spate decât în locul în care a fost el cândva. Ca să vă dați seama. Și discuțiile au fost atât de mari că s-a ajuns inclusiv la președintele Republicii de atunci, care era comunist, și discuțiile au ajuns acolo ca să vă dați seama ce rezistență se opunea într-un oraș care te-ai gândit... Este straniu să auzim acest lucru, pentru că Voronin, de el intuiesc că este vorba, este președintele Voronin, parcă depunea flori de fiecare dată la monumentul lui Ștefan. Credem că Ștefan nu se mai discută.
Da, dar deci s-a ajuns la discuția la el la președinție și numai atunci s-a spus că da, se va pune Ștefan cel Mare, dar cu 10 metri mai în spate decât locul și până la urmă fundația acestui monument a rămas într-un platou unde... Deci istorie care a mai existat în Republica... nu în Republica Moldova, dar în Moldova, pentru că asta s-a mai întâmplat cu Ștefan și mai înainte. A fost când a revenit din Craiova, da? Da, exact, în 44. Prima dată a fost evacuat la Iași, după care a fost evacuat în Craiova și datorită eforturilor doamnei Cobâzeva a revenit statuelul Ștefan cel Mare și al lui Vasile Lupu înapoi la Chișinău. O artistă rusoacă, de altfel, ca să nu creadă lumea că avem ceva cu... Exact, dar ucenița lui Alexandru Plămădeala. Originar. Nu contează. Este de etnie rusă. Ea a luptat foarte mult pentru restituirea acestor două statui, mai ales dacă vorbim de Vasile Lupu, ea a fost sculptată de Oscar Han. Era un autor român, Ștefan cel Mare, care era sculptată de Plămădeală și cumva putea fi tranșată altfel, dar au folosit... Inclusiv, i-a fost un soi de profesor lui Dubinovski. Deci, cumva, legătura între Oscar Han... A folosit un șiretlic și a spus că Vasile Lupu este Vasile Monomah, un țar rus, și Ștefan cel Mare e de asemenea un domnitor de origine rusă și atunci au reușit să le aducă de la Craiova, unde aveau să fie date la Sofită înapoi la Chișinău. De la acel timp erau atât de naive, nu se informau, nu știau. Să nu uităm de faptul că în 44 erau comandamente sovietice în România. Și cei care conduceau Uniunea Sovietică la acea dată și inclusiv comandamentele din România nu mai erau cei mai studioși oameni. Erau militarizați, cazoni, nu interesa atât de mult arta. Bun, ați încercat să trageți clopotele, să spuneți că există o problemă în Republica Moldova cu aceste monumente, ați făcut demersuri, ați bătut la uși sau bănuiesc că lucrurile nu se întâmplă în premieră acum în cadrul emisiunii Antinostalgie? Istoria de 13 ani. Cred că în primăvară facem 14 ani. În această carte este cartea de vizită Asociației Monumentum, prin care destăinuie modul în care în ultimii 13 ani am reușit să restabilim 60 de monumente și eforturile uneori sisifice, procedurile birocratice extrem de grele prin care am fost nevoiți să trecem pentru a restabili monumentele, pentru că noi suntem axați pe restabilire și de fiecare dată piedici incredibile am întâlnit. Pe lângă piedicile care le întâlnim în raport cu autoritățile locale, fiindcă vine un primar sau pleacă alt primar la Olănești după ce am finisat monumentul, spre exemplu, s-a schimbat primarul înainte de inaugurare și ne l-a vandalizat. N-am mai putut să le inaugurăm până în ziua de astăzi. Monumentul închinat unui grănicer român, căzut pe malul Nistorului, ridicat în 33, distrus în 45 și noi le-am restabilit în 2018. Nu a mai fost inaugurat până astăzi, a fost distrus din cauza primarului, ultimului, cel de 4 ani, da, din 2019, și a rămas monumentul, iată, în felul ăsta până astăzi. Și deși aveam toate aprobările necesare, începând cu primăria și terminând cu Ministerul Culturii, nu a intervenit nicio autoritate publică pentru remedierea situației și pentru a obliga primăria să... Înțeleg că scoaterea unui monument este o problemă politică care s-ar putea că dă la capitolul minus niște voturi, bănuiesc. Dar o restabilire a unor monumente, pe cine deranjează? Și de ce deranjează? Cum credeți? El știe mai bine, că el se confruntă cu... Problema știți care este? Cu regret, mai ales aleșii locali, politizează orice chestiune cât este de mică, indiferent că ridici un monument, restabilești un monument sau faci orice altceva în acel sat sau în acel oraș. Politizează absolut tot și din cauza asta inventează diferite clișee. Că uite, nu-i timpul, că nu-i momentul, astea sunt primele preîntâmpinări care le primim. După care am avut și amenințări cu răfuiala fizică, la Sângerei, spre exemplu, în 2012. Sau în comuna Balcedar, Curătura, unde am inaugurat de curând bustul regiului Ferdinand, fost primar ne-a spus că las că vine Putin de grabă și eliberează Basarabia și vă zboară toate monumentele astea de aici de la voi din sat. Adică diferite motivații, dar cel mai trist aspect îl reprezintă modul în care tratează organele centrale această chestiune și aici mă refer în mod special la Ministerul Culturii și la comisiile de specialitate, Comisia Monumentelor Istorice și Comisia Monumentelor de For Public, fiindcă, spre exemplu, când am restabilit monumentul eroilor români cu basorelieful regiului Ferdinand din comuna Lipceni, raionul Rezina, ni s-a refuzat avizarea acelui proiect pe motiv că avem prea puține documente de arhivă. Ele nu există sau voi nu? Noi am găsit fotografie de epocă, mărturiile unde a fost ridicat, când a fost ridicat, numele eroilor în cinstea cărora s-a ridicat, dar așa a considerat Consiliul că sunt prea puține mărturii istoriografice și să mai căutăm. Ori în condițiile în care o asociație obștească, cu puterile ei, fără finanțare publică, restabilește 60 de monumente, Ministerul ar trebui să sprijine acest demers. Acolo unde poate el să sprijine, că nu poate întotdeauna și nu cerem ceea ce este imposibil. Dar când
ți se pune în obligație să mai cauți prin arhive ceea ce nu mai poți găsi, ridică mare semne de întrebare asupra bunei credințe și în fond, lipsa de coagulare a eforturilor comune, pentru că s-ar putea de făcut nu 60, dar 600 dacă s-ar uni aceste eforturi. Eu înțeleg foarte bine că se discută la capitolul artă, dar tancurile sovietice care au rămas pe tot teritoriul Republicii Moldova, ce cu ele? Da, am vrut eu să intervin aici. Sigur că această problemă cu monumentele are o istorie mai veche. Orice altă guvernare vine cu monumentele sale. Uitați-vă, m-am gândit de ce rușii, la scurt timp după anexarea Basarabiei, au ridicat un bust lui Pușkin, care din punctul lor de vedere a fost trimis aici în exil, pentru ca să demonstreze că teritoriul ăsta aparține de mult timp rușilor. Acum, în ceea ce privește deci aceste monumente care prezintă artă, obiecte de artă, eu vreau să spun că și bolșevicii, după lovitura de stat, da, într-adevăr, au distrus foarte multe monumente, dar au păstrat multe monumente, de exemplu, al lui Petru cel Mare, pe urmă, alte monumente care prezintă, într-adevăr, opere de artă, ele au fost păstrate, chiar bolșevicii le-au păstrat. Acum, în situația asta noastră, aici eu cred că trebuie făcută o inventariere a monumentelor. În ceea ce privește tunurile, tancurile, trebuie scoate imediat. Data ucraineni să lupte în continuare, dacă pot ei să lupte împotriva rușilor. Dar ei n-au ce căuta îndreptate spre Occident, cu țevele spre Occident, în situația în care Republica Moldova pledează pentru integrare în Uniunea Europeană. Și atunci, dorind să intrăm în Uniunea Europeană, întrebarea este, dar voi cu ce bagaj veniți, cu ce moștenire veniți? Și eu cred că toate aceste vestigii care reprezintă militarismul sovietic, expansiunea sovietică, el trebuie scoasă. Pe urmă, eu vreau să spun că în raionul Ștefan Vod este un monument ridicat soldaților, eroilor armatei roșii de atunci, care nu au existat așa fenomen în realitate. Dar l-au ridicat și până în ziua de azi este și până în ziua de astăzi copilașii merg și depun flori la 9 mai acolo ca și cum la eliberatori. Adică astfel de monumente false, care ele nu au acoperire nici într-un fel documentare, ele trebuie scoase. În rest însă avem același monument al lui Kotovski. El dacă prezintă o valoare artistică, sigur că trebuie... Discutăm imediat. Avem un material foarte scurt cu monumentul lui Kotovski și revenim în discuție să vă continuați ideea. Noi ne-am pomenit aici în Chișinău cu un șir întreg de monumente ridicate unor falși eroi. Kotovski a fost un elementar bandit. Un om care și-a încropit un grup de vreo 5-6 persoane, care intra în casele oamenilor mai înstăriți, asta în timpul primului război mondial, când toată lumea era mobilizată și concentrată în război, el face jafuri de felul acesta, ducea la Odessa, vindea și așa mai departe. Știți ce înseamnă război civil? Și mai ales erou a războiului civil. Asta înseamnă să ucizi de-ai tăi, oameni de tăi, cât mai mulți. Și iată, Kotovski a fost unul dintre aceștia. Скульптор давно мечтал создать памятник славному сыну молдавского народа, легендарному герою гражданской войны Григорию Ивановичу Котовскому. Памятник, созданный в содружестве с художниками Китайкой, Першутчевым и Посяда и архитектором Наумовым, стал эмблемой города Кишинева. Он встречает гостей молдавской столицы недалеко от вокзала. A fost așa o propunere prin anii 30 pe care a acceptat-o Stalin să ridice în fața societății câțiva eroi, numiți eroi ai războiului civil, și Stalin a fost de acord pentru că era nevoie de niște modele, era nevoie de niște
oameni care să fie cumva, știți, ridicați în slăvi. Și au apărut Ceapaev, Șciors și filme au fost turnate pe aceste subiecte. Și este și un film și despre Kotovski. Numai că tot ce este acolo prezentat este fals. Este din punctul lor de vedere, a sovieticilor, adică era voinic, este adevărat, era probabil și curajos, dar în esență el a fost un om care a furat, a jăcmănit și a stat în pușcării pentru asta, nu pentru idei revoluționare. Iată monumentul lui Kotovski, acolo e scris erou și așa mai departe. Alături de pus o placă și descris alte opinii, că a fost un bandit, a fost un om care a omorât oameni, a jăcmănit, a furat, a vândut și așa mai departe. Adică dai o opinie, dă și cealaltă, adică dă o opinie adevărat. Sper că renunțați la această ultimă idee că ar trebui să știm că acolo stă un bandit. Nu, în ideea că să fie concentrate toate aceste monumente ale perioadei sovietice într-un singur loc, dumnealui spune la Costin, e bine acolo. Dar știți care e problema? Costin o face din proprie inițiative, pe banii lui proprii, cu cunoștințele lui. Aici trebuie statul să se implice, pentru că ceea ce spuneți dumneavoastră, eu am fost în Vilnius, în Lituania, nu departe de Vilnius, este muzeul acesta al monumentelor sovietice. Statul s-a implicat, adică este decizie guvernamentală, sunt oameni care, sunt bani, bineînțeles, ca să mute aceste monumente, eu zic aici unde e Lenin, în Valea Morelor, acolo este câteva monumente, sunt Marx și Engels, acolo este Lenin, iată și Kotovski și Lazov și alții care mai sunt, ăștia eroi consumoliști, tot falși, niște eroi consumoliști. Și așa mai departe. Deci acolo să fie concentrate aceste monumente și noi am putea face niște bani aici dacă ar fi un muzeu. Importantă, strămutarea lor nu ar diminua cu nimic valoarea sculpturii și a autorului. Pur și simplu nu va mai avea acel mesaj care trebuie să-l aibă un monument care reprezintă istoria poporului român. Asta este tot. Și o să observați că în Chișinău au fost distrus foarte multe monumente. Bustul lui Vasile Stroiescu, Donici, care a spus dumneavoastră. Au fost monumentul celor 3 martiri. Cimeaua generalului Pavel Georgescu Ion din Parcul Valea Morilor, închinat eroilor din Primul Război Mondial. Turnul de zdrobire. Au fost toate. Și întrebarea apare, de ce nu a făcut Ministerul lucrul acesta în 33 de ani? Că nimeni nu l-a împiedicat. În Polonia, spre exemplu, la 100 de ani de la refacerea Poloniei după Primul Război Mondial, a existat un program de stat unde timp de 2 ani s-au făcut monumente, concerte, artă. Deci s-au investit până peste 100 de milioane de euro s-a investit. Bun, noi nu avem așa potențial financiar, dar măcar ceva s-ar fi putut de făcut în această perioadă. Și nu s-a făcut. Știu eu, polonezii și la noi și-au adus monumentele sau au plătit ca să le readucă unele monumente. Al lui Pilsudski, bustul lui Pilsudski. La el mă refeream. Au făcut poloneză, da. Și anul acesta, noi, în parteneriat cu Guvernul Cehiei, restabilim monumentul legionarilor cehi care au murit în Chișinău în 1917. În sectorul botanic, deci statele europene sunt cointeresate de refacerea adevărului istoric, noi suntem, ca de obicei, mai pasivi și trec ani de avalma fără ca să întreprindem concret ceva. Din punctul meu de vedere, dacă nu ștergem cu buretele, nu trecem peste neadevărurile istoriei, nu vom putea continua sau nu vom continua mult, nu avem pe ce ne baza. Da, acestea cred că sunt niște balasturi care trebuie să eliminate. Stau și mă gândesc că s-a vorbit aici despre ecvestra lui Dubinovski. Bineînțeles că personajul, cum a spus și domnul Petrenco, este un bandit la drumul mare, dar opera de artă în sine e o operă de valoare, care cumva e o ecvestră care cred că se înscrie lejer în 10 ecvestre ale lumii bune. Deci povestea care am auzit-o eu nu este adevărată, precum că calul nu pășește corect. Este o poveste populară, înțeleg. Nu, este un adevăr că nu pășește corect, dar există un alt adevăr, un adevăr artistic. Da. Și atunci adevărul documentar pică în fața adevărului artistic. Adică Dubinovski a știut să speculeze cu mișcarea picioarelor calului, încât el să pară echilibrat, bine el pare proporționat. Echilibrat pentru mine, care nu am treabă cu pictura. Dar dacă privim anatomia calului și
când merge calul, atunci nu s-ar potrivi sincronizarea picioarelor din față cu cele din spate. Și atunci unde este celebritatea artistului? Celebritatea... În acest caz, lăsați-vă să pun această întrebare. Că nu interesează în cazul dat acest adevăr documentar, că nu merge corect. Interesează alte elemente care plasează această operă, cum a menționat și Ioan Grecu, la categoria de ecvestră excepțională din punct de vedere estetic, artistic, dar nu din punct de vedere a protagonistului operei respective, adică de Kotovski, și nu din punct de vedere a adevărului nemijlocit, merge sau nu corect. Deci se implică alte adevăruri. Dacă se poate, există niște hibe inclusiv în monumentul lui Ștefan cel Mare din Chișinău, făcut de plămădeală. Deci dacă, bine, cei care neinițiați, cumva ei îl văd cum îl văd, dar când el ține în sus crucea, deci mâna e întoarsă într-așa o poziție că e anatomic nici cum nu poate fi așa. Dar din punct de vedere plastic și artistic, deci bineînțeles că căutările lui Plămădeală au fost îndelung până el a rezolvat problema aceasta, dar s-a mers pe un tertip care cumva dă bine ca artistic. Bine, Carol lui Kotovski poate păși contrar anatomie. Da, deci nu contează. Deci contează compoziția și ținuta asta artistică, care de obicei noi o urmărim. Ascultați, eu cred că numai istoricii falsifică istoria. De atât și sculptorii așa întorc sculpturile, în realitate așa deci nu merge calul în realitate. Eu înțeleg foarte bine, dar era un consiliu artistic, eu mi-l amintesc foarte bine. Dar și el venea dintr-un realism socialist până la urmă, nu venea dintr-o abstract, nu era un artist abstract. Acolo au fost, s-a spus, deci că practic sculptorul de bază a fost Dubinovski, dar acolo au fost și alți specialiști în cai, deci cei care știau calul în detaliu, cum el merge și cum, deci unde are tendon și unde... Și, deci s-a recurs la o șiretlic ca să dea bine lucrarea, compozițional și artistic să dea bine. Bun, pentru a trece la celălalt material, am o curiozitate. Cum se chema detașamentul vostru de pionieri? Al meu se chema Zoia Cosmodemeanskaya. Eu nu mai țin minte exact cine era ea, dar pare să era o eroină din garda tânără. Cum se chema al vostru dacă l-ați apucat? Evident, tu prin vârstă bănuiesc că nu l-ai apucat. Dacă l-ați apucat, spuneți-mi. Boris Glavan. Ați fost pionier? Am fost pionier și consumulist. La noi organizația consumulistă Vitali Bonivor. Dar Bonivor a stat cum în Extremul Orient, a fost un rătășit comunist și nu ne-a dat nouă așa denumire. Nu l-ați ales? Nu l-am ales, de la Raicom. Florina probabil nu a apucat. E mai tânără. Haideți să vă arătăm că cineva a întrebat ce spuneau turiștilor care veneau în Republica Moldova, în Moldova sovietică de pe atunci, ce spuneau ghizii acestui oraș. O să vă arătăm un material pe care l-am făcut ceva mai de demult, echipa noastră l-a făcut ceva mai de demult. Din păcate, protagonistul materialului nu mai este în viață, este vorba de un celebru ghid pe care îl chema Valentin Repțov. Haideți să vedem ce spunea el turiștilor străini care veneau în Chișinăul sovietic. Câteodată este provocator să te întorci în trecut, să-l privești detașat, neimplicat, de la o distanță confortabilă de ani, fără ca amuzamentul să ia fața deznădejdii. Mergem la întâlnire cu un om care a proslăvit, cu ghilimelele de rigoare, acest trecut, pentru că îl obliga meseria. Valentin Repțov era angajat în calitate de ghid-interpret la biroul moldovenesc al Inturistului. Cum erau pentru dumneavoastră timpurile cele? Eu aș începe de la faptul că dumneavoastră astăzi m-ați adus la nostalgie. Faptul că mi-am adus aminte de tinerețe. Am un slogan: a fost rău, dar a fost bine. Rău din cauza că erau rândurile interminabile pentru toate. Produse alimentare, produse de uz casnic și așa mai departe. Totul trebuia de găsit, cum spuneam atunci, zadnevă crâlța, renuita frază a lui Arkadi Raikin. Dar toți trăiau și au făcut alte lucruri.
puțină ce a fost informație, dar a fost bine că eram tânăr. O să trecem astăzi așa un fel de mic tur al orașului și o să vedem acele cartiere care au fost construite în perioada sovietică, în perioada aceea. De unde începea turul? Ca regulă, în absoluta majoritate, deoarece avea cam vreo 700 și ceva de locuri acest hotel, începeam de aici. Se începea de la motelul Stuguraș, care tot aparținea turistului. Când erau prea multe grupuri, cazam și la hotelul Chișinău, dar în marea majoritate începeam turul de aici, din fața hotelului în turist și, ca de obicei, introducerea. Aici, de exemplu, era o stelă cu chipul lui Pavel Tkacenko. El a fost unul din conducătorii mișcării comuniste din Basarabia. Clădirea Academiei de Științe, construită la începutul anilor 50. Monumentul atunci se numea Glorioase armate sovietice liberatoare a orașului Chișinău de sub ocupația româno-fascistă. Cu timpul am devenit mai matur, am aflat multe lucruri care nu le știam în acea perioadă și sigur că multe lucruri le-aș fi evitat, nu le-aș fi spus. Așa a fost timpurile și nu poți întoarce înapoi. Istoria nu se poate de întors înapoi. Ea nu mai poate fi studiată și să nu repetăm greșelile. Haideți să ne urcăm la mașină și să facem un tur cum îl faceați acum câți ani? 40 de ani, da? Câteva cuvinte despre acest hotel. A fost proiectat cam prin 1965-66. De prin 67-68 s-a început construcția lui și a fost dat în exploatare în 1979. Acest hotel, deci, deja atunci era depășit de vreme, din toate punctele de vedere. Aici, deci, în dreapta, ieșeam pe bulevardul, se numea atunci Bulevardul Lenin. În dreapta, aici, în acest mic scuar, se afla bustul lui Lev Tolstoi, acest mare scriitor rus. Aceste clădiri au fost construite deja la începutul anilor 70, în dreapta și stânga. Aici erau niște căsuțe foarte sărăcăcioase, încercați să treceți repede pe aici, să nu vadă străinii. Cum? Și așa vedeau dacă ieșeau seara singuri. În dreapta, acum Unicul, înainte se numea Magazinul Universal Central. În jurul acesta au fost foarte multe căsuțe mici și toate distruse. Mall Telecomul, cum a fost așa și există și acum, tot construit pe la sfârșitul anilor 60, începutul anilor 70. Pe stânga se încep și dreapta vom vedea niște blocuri cu 4-5 nivele. Aici sunt și clase de locuit și clădiri administrative. Teatrul Pușkin, în trecut se numea acum Mihai Eminescu. Atunci 15 zile erau spectacole de operă și balet, 15 zile spectacole de dramă. Cândva aici a fost construită banca, începutul anilor 70, reconstruită și transformată în sală cu orgă. Monumentul lui Eminescu în acest scoar în stânga nu exista. În stânga, cum acum e municipalitatea, în trecut era Comitetul Executiv, construcția Bernardații la începutul secolului 20, și dacă nu greșesc 1903, poșta centrală, tot construită de către nemți, reconstruită. Noi spuneam atunci că orașul Chișinău a avut de suferit foarte mult, era comparat cu Coventry din Anglia, cu Stalingradul, cu Minskul. 75% din spațiul orașului a fost distrus în războiul 1941-1944. Deci armata sovietică a părăsit pe Chișinău la 16 iulie 41, când deja nemții erau departe, hări departe, ajunsese la Smolensk. Aici ei au rezistat. Și în 41 au fost aruncat în aer, când se retrăgea armata sovietică, foarte multe instituții, întreprinderi, ca să nu fie lăsat dușmanului, cum se spunea. Iar în 44, în august, când a avut loc renumita bătălie Chișinău-Iași, s-au dus lupte pentru Chișinău și sigur că bombardau iarăși sovietici. Cred că am intrat în piața, se numea atunci Piața Biruinței. În Piața Biruinței, de obicei, nu ieșeam din autocar aici, povesteam istoria. Sigur că începeam cu monumentul lui Lenin, cu tribuna guvernamentală, unde la 1 mai și 7 noiembrie neapărat și 9 mai, de obicei, dacă eram aici, duceam în piața aceasta. Le plăceau străinilor spectacol? Știți, le plăceau, deci când trecea, desigur că tehnica militară și spectacolul sportiv. Nici nu spuneam că aici cândva s-a aflat Mitropolia. Iată, în partea stângă, aici unde s-a construit, cândva a fost Mitropolia. Clopotnița nu exista. Ea a fost aruncată în aer într-o noapte prin 1963, dacă nu greșesc, 64, cam așa ceva. Arcul de Triunf, care a fost construit, era un complex întreg, Catedrala Adormirii Maicii Domnului, Clopotnița și Arcul de Triunf. Și se termina cu clădirea Mitropoliei, aici în stânga. În locul acesta, unde sunt copacii aceștia mici, existau vreo 6 stele. Astea au fost instalate prin 1974, dacă nu greșesc, când s-a sărbătorit fastuos 50 de ani formării Republicii Autonome Sovietice Moldovei la 12 octombrie 1924 și erau niște, deci, pietre așa, din granit masiv și cu niște plăci, inscripții, un fel de istorie a Republicii Sovietice Socialiste Moldovenești. În momentul în care turiștii vă întrebau de ce nu e o biserică sau dacă vă întreba că
nu poți să spui că nu e o biserică, chiar dacă crucea nu era. Sigur că. Și ce le explicați? Ce le explicam? Că aceasta a fost o ideologie veche, burgheză, oamenii s-au dezis de ea, nu mai doresc. Deci de aici mergeați mai departe? Noi mergeam până la capătul bulevardului Lenin, acum e Ștefan cel Mare. El de mai multe ori și-a schimbat denumirea, are 4 km și jumătate. Și în stânga, iată, monumentul lui Ștefan cel Mare, autor plămădeală, arhitect moldovan, inaugurat în 1928. Interesantă istoria acestui monument. În primul rând, în 1944, el a fost dus în timpul când armata sovietică se apropia de Chișinău și s-a păstrat în timp în România. Pe urmă, el a fost reîntors de către administrația sovietică din România, l-au adus încoace, fiindcă spuneau că e patrimoniul moldovenesc. Dar încă un lucru foarte interesant. Monumentul nu se afla acolo unde este acum, după renovarea la începutul anilor 90, ci cu vreo 4-5 metri în spate, ca să nu fie pe aceeași linie cu monumentul lui Lenin. Și încă un lucru, vedeți că acum vin delegațiile oficiale care vin în Moldova, depun coroane, gerbe, flori și așa mai departe. Dar în trecut era o clumbă de flori pe care nu aveai voie să calci, altfel erai sancționat. Și iarăși din ce cauză? Fiindcă acei care cunoșteau mai bine decât mine atunci istoria și știau cine e Ștefan cel Mare, de unde se trage Moldova, etc., veneau și depuneau flori la mormântul lui Ștefan cel Mare. Era foarte periculos pentru tineri, indiferent, tineri sau netineri, ca să depună flori la monumentul lui Ștefan cel Mare. Înainte se numea strada Iskra, fiindcă aici era un muzeu al primei tipografii clandestine ale bolșevicilor din 1903, care a existat la Chișinău, pe teritoriul Rusiei țariste. Era Aleea Clasicilor, cele 12 busturi. Majoritatea din ele au fost sculptate de către Dubinovski. Sigur că aceste busturi care le vedem acum, care au apărut după 1991, în total acum sunt 32, dacă nu greșesc, cu cele 12 care au existat din 1958. Să vă spun sincer, atunci, în 1958, a fost o victorie a intelectualității moldovenești în acea perioadă. Pentru că au reușit să facă această alee? Au reușit să facă această alee. Da, noi o numeam, se numea de obicei Aleea Clasicilor Moldoveni, dar mai ales când lucram cu turiștii din România, chiar așa am cerut voie noi atunci, că nu putem să spunem că numai clasicii literaturii moldovenești, un Eminescu, un Creang, Bogdan Petreceicu, H.D. și așa mai departe. Și atunci noi numeam așa, Aleea Clasicilor Literaturii Moldovenești și Români. De aici unde mergeați? La Memorial. Fiecare grup trebuia neapărat să viziteze Memorial. Cu regret, și acum nu avem mult, dar și atunci nu avem ce arăta. Totuși, fiind ideologizată excursia din Chișinău, am în vedere nu numai turul orașului, dar în general sejurul în Chișinău, unde duceam? La Muzeul Partidului, care se afla puțin mai încolo, acum este restaurare, Muzeul Iskra, același lucru, Muzeul Kotovski și la Zoo, era și așa muzeu, și cam peste tot, cam despre una și același lucru se vorbea. Despre apariția bolșevismului, organizații de partide comuniste din Basarabia, pe urmă după 1940, dezvoltarea, cu cifre, cu date, câte tone, câte mii de metri pătrați. Parcul acesta tot câteodată făceam scale aici, nu era desigur monumentul lui Doina Șal de Teodorovici, scara aceasta câteodată coboram chiar până la cele 200, aproape 302 trepte câte existau pe această scară. Spuneam că aici Brezhneu, împreună cu comsomoliștii, tineretul, în fond a fost un lucru destul de bun făcut, că s-a mai deschis, s-a mai făcut frumos în partea aceasta a orașului. Ce le povesteați despre monument? Altfel arăta? Sigur că arăta complet altfel. Acum este fastuos, trebuie de recunoscut acest lucru. Vă aduc un caz. Eram tot la început de carieră, undeva prin 76, vara am avut niște grupe din Canada, Statele Unite ale Americii, și cu un grup din Statele Unite ale Americii, venind la Memorial, era Focul Veșnic, ghida din Leningrad însoțea o femeie așa mai în etate, și eu le povestesc iarăși despre 1418 zile de război, de 20 de milioane de victime care au murit în timpul războiului, care pe urmă Gorbaciov a anunțat deja pe perioada perestroicii, dacă nu greșesc, în SUA, de 27 de milioane și mai târziu am găsit și chiar 42 de milioane. Și la momentul unul îmi spune că, știți, dar noi avem un tur funebru. Și eu întreb deja pe parcurs pe ghidă, dar ce aveți în vedere că la așa monument, știți unde trebuie să fii? A spus cu așa, adică cu un zâmbet disprețuitor pe fața lui, putea citi.
la care mi-a spus, păi știți că este al 6-lea sau al 7-lea oraș pe care noi îl vizităm de când ieșim de aici. Și în fiecare oraș sunt duși la aceste memoriale. Până la urmă, ceea ce dorim noi ca să fie efect pozitiv se transforma în efect negativ. Deci totul era construit pe neadevăruri, ca să nu spun minciună. Acum, ce ar trebui să arate Republica Moldova turiștilor străini, din punctul vostru de vedere? Cred că are ce arăta Republica Moldova. Nu vorbim doar de monumentele de for public, sunt și monumentele istorice. O parte sunt restaurate corespunzător, o parte au mai fost improvizate, dar pe lângă cetățile și bisericile, mănăstirile vechi care s-au păstrat, totuși există și monumente de for public care care reprezintă un interes pentru turiști și care sunt foarte des vizitate. Și aici putem vorbi de Ceșmeaua din Parcul Valea Morilor, care are o înălțime de 7 metri, simbolizează nu doar eroismul armatei române în primul război mondial, dar și comemorează victimele regimului sovietic, cei care au fost împușcați în subsolul consulatului italian, unde astăzi este un restaurant un pic mai sus. Pe spatele monumentului sunt plăcile cu victimele care au fost identificate din acel masacru îngrozitor. De asemenea, este monumentul celor 3 martiri în scoarul catedralei, bustul lui Vespasian Erbicianu de la Botanica, cel care a înființat Curtea de Apel, a fost primul președinte a Curții de Apel Chișinău în 1918 și inclusiv... Și apropo, ca la Cehov, dacă este o armă pe perete, ea undeva ar trebui la final să împuște. Nu este finalul, dar trebuie să împuște și noul element de decor din decorațiunea noastră generală. Exact asta am vrut să spun, inclusiv viitoarele monumente care vor fi finalizate de către Asociația Monumentum. În 2018 am început o luptă, am preluat o inițiativă destul de complicată de a edifica sau de a duce la bun sfârșit o altă idee interbelică. În 1939, un grup de inițiativă care a vrut să ridice statuia Reginei Maria în centrul orașului Chișinău, sculptor trebuia să fie Oscar Han, însă n-a fost să fie din cauza războiului și în 2018, repet, am preluat această inițiativă. Am obținut 2 ani mai târziu decizia Consiliului Municipal Chișinău și peste alți 2 ani am obținut hotărârea de guvern a Republicii Moldova, iarăși după un birocratism extraordinar de greu. Mi s-a refuzat de 2 ori adoptarea acestei hotărâri de guvern pe motiv că în scoarul unde va fi amplasat, este vorba de scoarul Liceului Gheorghe Asache și Biserica Sfânta Teodora de la Sicla, după ora 3, sau mai bine spus, după ora 15, ar cădea umbra peste statuie și nu este corespunzător să o punem în acel scoar. Ori Liceul Gheorghe Asache a purtat numele Reginei Maria în perioada interbelică, a fost vizitat de Regina Maria de câteva ori, s-a sădit un stejar al Unirii în 1928 în curtea acelui liceu. Pentru corectitudine, deci monumentul nu a fost niciodată acolo. Nu, a fost inițiativa care n-a fost dusă la bun sfârșit. Noi ne-am propus să o ducem la bun sfârșit după 80 ceva de ani, îmi cer scuze, și respectiv macheta pe care o vedeți în stânga mea reprezintă aspectul pe care îl va avea statuia atunci când va fi finisată. Anul trecut am instalat postamentul din piatră al viitorului monument, postament care va fi modificat, va fi reamplasat pe o axă longitudinală cu monumentul lui Ionisif Fărghivu care se află peste drum și respectiv statuia în dimensiuni naturale, dimensiuni de 4 metri, este în lucru astăzi în atelierul UNESCO. Cum se va integra, aici întreb artiștii, în primul rând, aceste monumente într-o stilistică deja sovietizată, pentru că avem blocurile pe care le avem, nu vor veni următoarele generații, nu există riscul să vină o generație următoare și să zică nu este ok, Regina Maria nu cadrează cu blocul X sau Y? Vă rog. Bine, istoria ne demonstrează că oricând se poate întâmpla orice. Și cum s-a mai vorbit că... Mai ales în acest spațiu. Da, mai ales în spațiile tranzitorii, care deci niciodată n-au fost stabile din toate punctele de vedere. Din cauza aceasta, orice se poate întâmpla. Bine, referitor la Regina Maria trebuie să poposească în Chișinău. Eu am o altă părere, că ea trebuie să poposească printr-un concurs foarte, foarte deschis și cu invitații
invitați sculptori din țară care să participe la acest concurs, deci să nu se facă cumva așa un micmaș cum s-a făcut, cu un concurs așa, știm noi cum s-a făcut. Din cauza aceasta, deci eu rămân la ideea că acest monument trebuie să fie în Chișinău, dar nu în varianta cum ne-l propune domnul Rusanovski. Și te-ai uitat la Iulian, tu ești vinovat? Da, eu sunt obligat să dau o replică, fiindcă sunt vizat personal. Toată lumea concursul de care vorbește dumnealui, deși nu era asta scopul ca să vorbim astăzi, dar trebuie să deschideți această paranteză, a fost organizat de către Asociația Monumentum. Lucrarea pe care o impui comisiei și zici că nu e un subiect eu vă explic imediat. Discuție. Deci faci publicitate foarte clară monumentului respectiv. Asta nu... În 2022, după ce am luat hotărâre de guvern, dacă îmi permiteți, eu o să vă explic imediat, după ce am luat hotărâre de guvern, am decis să organizăm concursul, fiindcă Ministerul Culturii a refuzat la acea dată să organizeze concursul, avem și răspunsul oficial. Concursul pe care l-am organizat a fost anunțat conform hotărârii de guvern în toate canalele, nu în toate canalele, dar prin TVR Moldova, prin Moldova 1, a fost anunțat pe site-ul primăriei, pe site-ul Ministerului Culturii, a fost trimis de către Comisia Monumentelor de For Public în poștele private ale mai multor sculptori pe care îi avea Ministerul Culturii, probabil în agenda lui personală, ca toată lumea să cunoască despre acest concurs. Am avut participanți din România care au participat la acest concurs, s-au respectat toate procedurile legale, toți termenii. Nu există un temei juridic sau legal ca să fie contestat acest concurs. Nemulțumirea vine din faptul că nu au câștigat. Profesionist este și înțeleg de la colegii noștri de platou că există așa ceva și pentru că suntem pe un teritoriu democratic, haideți să spune Păsul, te rog. Atât eu cât și Ioan Grecu am fost în ediția anterioară membri a Consiliului pentru Monumente de For Public. Noi am discutat nu odată acest subiect. Problema cea mai mare nu era că noi dorim să instalăm un monument la Chișinău a Reginei Maria. Problema este că acel concurs, așa cum invocă domnul Rusanovski, s-a desfășurat cu absolută, eu știu, libertate de a participa a tuturor sculptorilor. În fine, el s-a desfășurat cum s-a desfășurat. Monumentul care ni se impune este a autorului pe care domnul Rusanovski tot îl promovează. Următoarea, să zicem, componență a Consiliului a deschis un proiect lansat pentru toți sculptorii, atât din Republica Moldova cât și din România, pentru a se înscrie la concurs și a prezenta, este elaborat și un caiet de sarcini pentru sculptori care doresc să edifice un monument închinat Reginei Maria. Deci să prezinte schița și după aia se discută la Consiliu etapele următoare de modificare, mai mult sau mai puțin, a proiectului propus. Și eu sunt practic uimită de ce domnul Rusanovski insistă că aceasta va fi cea câștigătoare, fiindcă vor fi mai mulți participanți, că nu este foarte activă lumea sculptorilor, este cunoscut și probabil sunt alte nuanțe care nu le deschidem aici, și de remunerări sau de interese sau mai știu eu ce, dar credem că Regina Maria merită să fie portretizată și reprezentată absolut inedit, nu neapărat, și aici vreau să deschid o altă paranteză, când ne întrebați ce locuri am propune să vizităm în oraș, păi noi ne mergem, uitați-vă, dintr-o perspectivă de propagandă în una de kitsch. Și kitsch-ul este la fel de periculos ca și propaganda, fiindcă dacă în propagandă noi mutilăm sufletul omului, și prin kitsch la fel. Deci, criteriile estetice ar trebui stabilite foarte clar de comisii care au o anumită deschidere spre a le cunoaște și le posedă. Fiindcă omul de rând, ca și într-o piesă instrumentală sau într-o formulă matematică sofisticată, nu va ști să dea un răspuns, fiindcă nu are cunoștințele necesare pentru a răspunde la ea. Un om obișnuit va spune, este frumoasă sau urâtă din punctul lui de vedere. Seamănă sau nu seamănă cu Regina Maria. Nu va urmări alte elemente care definesc o operă de artă. În păcate, vedeți, nu doar fostele monumente, dar și viitoarele monumentele sunt motiv de disensiune în Republica Moldova. Cum e țara, așa sunt și discuțiile. Așa suntem noi. Da. Ce părere aveți despre mozaic? Pentru că știu că unele mozaicuri, ele sunt în toată țara și sunt cam la fel. Dar care este părerea voastră despre aceste mozaicuri cu
tematică sovietică, de obicei sovietică. Nu știu dacă s-au mai făcut și după. Bine, mozaicurile, dacă urmărim în teritoriul Republicii Moldova, practic există oriunde, unde? În stațiile de autobuz. Deci în oricare sat se făcea o stație în care se făcea și un mozaic decorativ. Bineînțeles că aceasta era până la urmă un soi de ideologie, fiindcă ea era aplicată și case de cultură, deci multe alte locuri. Și era un element de ideologie care cumva promova niște lucruri. Dar printre aceste mozaicuri au pătruns și niște lucrări chiar cu adevărat de rezonanță. Și chiar mă gândesc, de multe ori mă gândesc la faptul că lângă Grigore Ivan Școtovski era un mozaic. Și când s-a dărâmat clădirea de acolo, n-am mai înțeles unde a dispărut acel deci era ăsta... Plugarul are cosmosul. Plugarul are cosmosul. Deci, și stau și mă întreb unde a dispărut acest... Deci cine s-a ocupat de când s-a demolat această clădire, unde a dispărut mozaicul? Haideți să vedem un material despre mozaic și să revenim să discutăm și această temă, pentru că este foarte apropiată și de mine. Pe clădirea televiziunii este un televizor și nu se mai intră pe acea poartă, dar îl zăresc de fiecare dată când sunt nostalgic. Dar mai sunt câteodată și nostalgic. Haideți să-l vedem. Exact cum spuneam, suprapunerea lui Eminescu cu soldatul. Prima dată când am făcut aici așa de mare lucrare, așa aveam copaci care obturează, că trebuia să fac pe bucăți. Suntem la Cahul, unde avem un mozaic, o lucrare dintre cele mai mari din Republica Moldova, în stilul realismului socialist. Lucrarea este făcută în anii 80 de un artist din fosta Republică Sovietică ucrainiană. Ceea ce n-am înțeles niciodată, că în comunism nu prea era cafea, era cu ceaiul, dar nu înțeleg ce au ei, alea scălimări sau beau pe ascuns ceva. Aici suntem într-o zonă multietnică, dar bine, nu este specific din punct de vedere etnografic, dacă ne uităm și la femei. Da? Avem așa ceva? Nu avem. Aceleași frescile noi le întâlnim în toată Uniunea Sovietică. Da? Era, de fapt, nici nu se mai vorbea de moldoveni, nu de ruși, de ucrainieni, era poporul sovietic. Bineînțeles, a reprodus scene care trebuie să mimeze bucuria poporului sovietic, viața obișnuită, unde era totul înfloritor, unde practic era lumea cea bună, dincolo de aspectele zilnice. Pe de altă parte, foarte multe astfel de lucrări avem în Republica Moldova. Unele, este adevărat, redau viața poporului, viața culturală, dar s-a dus ușor accentul spre ideologie. Totul era ideologizat aproape la maxim. Nu o să vedem decât oameni zâmbitori, o bucurie pe care nu vedeam pe chipurile oamenilor, pentru că dacă și în perioada sovietică și acum am sta să fotografiem oamenii care trec, vedem altceva pe fețele lor. Bineînțeles, toate aceste lucrări, de altfel frumoase, care înfrumusețează case de cultură, sate, orașe, ele sunt ideologizate la maxim. Aici merita terminat cu cuvintele lui Ceaușescu la miting.
Mergeți liniștiți la locurile voastre. Da. Eu aș spune că sunt niște lecții de istorie și când vorbești despre comunism la școală poți să aduci copiii, să le explici ce a fost comunismul. Da? Găsisem un specialist rus care a făcut la Măcărești mozaicul și povestea cum lua fetele din sat ca să încerce să reproducă în mozaic chipul lor, adică să fie chipuri reale. Dar la mozaicul nostru de aici din Cahul, interesant dacă am fi reușit să-l găsim și cum s-a ajuns, de ce tema asta și nu o altă temă. Că și aici e o discuție. Ia să încerc eu să-l suprapun așa, să fie în mijlocul lor. Una din definițiile frumosului era următoarea. Frumosul este eminamente vizual. Acum, fiecare ce înțelege, dar dincolo de frumusețe, dincolo de chipurile zâmbitoare, de flori, de buchete, de oamenii care stau la masă, este o lucrare ideologizată. De ce am insistat să discutăm acest moment separat? Pentru că un monument îl poți strămuta în altă parte. Un mozaic, din punctul meu de vedere, nu-l prea poți strămuta în altă parte. Ce facem cu mozaic? Ba, îl poți. Deci este exemplu, da. Este un exemplu fericit? Da, este un exemplu fericit când s-a dărâmat Casa Sindicatelor de la Rășcani. Era pe o aripă a clădirii, era un mozaic închinat artelor, cumva, de Burea, de Mihai Burea. Și el a fost de către specialiști care în domeniu, a fost scos de pe clădire și pe urmă a fost montat lângă Teatrul de Operă și Balet vis-a-vis de școala Spiru Haret. Se face un montaj mecanic, înțeleg, nu unul artistic. Până la urmă, artistul din Ucraina, dacă nu este viu și... Decupează detaliu cu detaliu, se notează care și pe urmă se aplică înapoi. A fost și se aplică pe... E o tehnologie întreagă foarte complicată, dar care e posibil și grație acestui caz cu acest mozaic, când el a fost repus și el chiar a avut părți care au dispărut între timp, că timpul cumva le-a măcinat, a dărâmat jos și ele au fost și restaurate de către grupul care s-a ocupat de acest mozaic. Nu, vreau să spun ceva. Mă gândesc la ceea ce discutăm noi aici. Uitați-vă, atitudinea statului, Republica Moldova, față de aceste monumente trebuie să fie foarte clară și ei, conducătorii, trebuie să fie prompți față de anumite monumente. Dar sunt cazuri și cazuri. De exemplu, la Comrat. La Comrat niciodată n-a să-i convingem pe Găgăuși să scoată monumentul lui Lenin, bustul cel al lui Lenin. În așa situație să rămână acolo, nicio problemă, să rămână. Și acolo unde nu putem, statul, pentru că la Căușeni monumentul lui Lenin a fost luat de un privat, adus într-o curte și este al lui ca și cum privat, știți? Și mai sunt cazuri de astea. Deci, important, cred eu, din ceea ce discutăm noi, să statul Republica Moldova să aibă o claritate în ceea ce privește atitudinea față de aceste vestigii ale socialismului, să ia atitudine și să facă pași concreți ca să realizeze. E o idee care îmi place foarte mult, pentru ca să, de altfel, riscăm împreună cu apa să aruncăm și copilul. Și s-a mai întâmplat în istoria noastră recentă. Mai este un moment principial pe final de emisiune, până vor interveni tinerii. Ce facem cu monumentele sovietice care practic sunt în fiecare sat? Ascultați, am fost în cel mai de sud sat din Republica Moldova, acolo un monument ridicat ostașului sovietic din mortar, din ciment și nisip. Și el stătea cârligat așa, el în moment putea să cadă acolo să nenorăcească pe cineva. Iată astfel de monumente care nu prezintă absolut nimic. Ele în fiecare an de 9 mai sunt vopsite ban roșu, ban auriu, ban albastru. Eu cred că asta trebuie să ne despărțim fără niciun fel de mustrare de conștiință. Dar cele monumente care prezintă valoare artistică, cele care, mă rog, eu știu, cele iar adus aici la deconcentrat în muzeul ăsta a comunismului. Dar până la urmă trebuie să decidă comunitățile de acolo. Sau și ele. Și ele. După părerea mea, cred că ar trebui elaborată o politică a statului referitor sau o atitudine
față de monumentele care au fost create. Ne dăm seama că societatea noastră este foarte divizată și cei care și astăzi depun flori la anumite monumente, ei cu siguranță se vor revolta. Atâta timp cât ei nu sunt instruiți, nu cunosc adevărul, un adevăr istoric, ei vor rămâne tributari acelei perioade. Și atunci îmi imaginez că societatea va fi și mai divizată atunci când aceste monumente vor fi extrase din anumite spații. Să ne imaginăm virtual că îl scoatem pe Kotovski. Ce punem în loc? Deci, ceea ce se produce, am menționat și mai anterior, este foarte puțin la număr și mă gândesc dacă este necesar să împânzim orașul cu fel de monumente. A existat o idee a edificării unui monument închinat limbii române, care așa și nu a mai fost ridicat. După părerea mea, este un monument excepțional care ar merita să fie adus și instalat la Chișinău, lucru care nu se întâmplă. Deci, probabil, autoritățile noastre sunt preocupate cu alte subiecte mai actuale, dacă am putea spune, și acest moment a rămas cumva în umbră. Dar, pe de altă parte, nu ne face față. Cu adevărat, cum s-a menționat, vrem să mergem în Europa. Cu ce bagaj, cu ce moștenire, cu ce fațadă, dacă nu chiar și cu ce conținut intrăm acolo și ce oferim următoarelor generații. Deci acest lucru tot mi se pare semnificativ. Deci după ce se clarifică lucrurile în mentalitate, cred că imediat vor fi clare și în spațiu real. Domnul Mircea, la ceea ce spuneți dumneavoastră, dacă scoatem monumentul lui Kotovski, ce punem în loc? Nimic deocamdată. Sau Haiduc Toboltoc. Sau Haiduc Toboltoc. Da. Haideți să vedem ce au înțeles tinerii din această lecție publică. Te rog, bună seara! Bună seara! Eu vreau să, la această întrebare poate să răspundă orice invitat. După părerea dumneavoastră, ce personalitate din Republica Moldova care a lăsat amprentă în țara noastră nu i-a fost dedicat un monument sau un... Alexandru Moșanu. Alexandru Moșanu a fost președintele Parlamentului atunci când Republica Moldova și-a proclamat independența. El a citit declarația de independență. Eu sunt președintele Asociației Istoricilor din Republica Moldova, care îi poartă numele Alexandru Moșanu. Și am făcut nenumărate demersuri în diferite instanțe. Cel puțin cumva să înveșnicim într-o sală, o sală să-i poartă numele Alexandru Moșanu și deocamdată nu reușim. Dar părerea mea este că cel puțin un bust acolo în fața clădirii Parlamentului sau poate chiar în incinta Parlamentului. Sau poate la universitate, acolo unde... Poate la universitate. El a fost profesor universitar, a fost decanul facultății, șef de catedră, merită, sigur că. Aplaudăm în picioare ideea dumneavoastră, Ioan? Da, eu cunoscându-l și făcându inclusiv piatra funerară, vreau să vă spun că în discuțiile, în multe discuții la atelier cu el, când încercam să dibui, să văd ce vrea să fie la piatra funerară, el a spus: te rog frumos numai să nu faci un portret, să nu faci portret. Deci asta a fost doleanța lui. Iulian? Eu aș înclina spre personalitățile, pe lângă cele care s-au menționat, personalitățile care au avut de suferit în urma represiunilor regimului sovietic și care au rămas cele mai cunoscute, cum ar fi, spre exemplu, Ion Muraru, dizidentul care a fost și decorat cu Ordinul Republicii, sau mulți alții pe lângă el, care în orașele sau statele Republicii Moldova ar trebui să aibă un monument închinat acestor personalități și care să comemoreze jertfa și lupta adusă de ei împotriva ocupantului sovietic. Și Florina? Eu mă gândesc la acel monument al limbii române și la Ion Ungureanu, la personalitate, după părerea mea, notorie pentru cultura națională și semnificativă în momentul înființării statului Republica Moldova. Eu? Lui Ion Ungureanu i-am ridicat bust în satul Opaci, raionul Căușeni. Da. O secundă numai. Încă un monument obligatoriu în Republica Moldova. Victimelor foametei. Au murit 200.000 de oameni, mult mai mult decât au fost deportați. Cu monumentul victimelor deportări avem în fața gării, știți, trenul durerii se numește. Cu regret, în ceea ce privește victimele foametei organizate în 46-47, nu am reușit să ridicăm astfel de monument.
Vreau să mai fac o remarcă, dacă puteți să permiteți. O tendință sau un trend a monumentelor care se edifică în Moldova sunt cele închinate ostașului din Afganistan și celor de la Cernobâl. Deci, practic, cam toată țara e împânzită de cererile de a edifica astfel de monumente. Mă gândesc la esența și rostul unui monument. Când rostim cuvântul sculptor în cadrul culturii egiptene, sculptor însemna cel care dă viață. Deci, prin sculptură, noi dăm viață unui fenomen sau unei personalități. Continuăm importanța sau valorificăm potențialul său cultural sau istoric. Și prezența monumentelor care, de fapt, edifică moartea, parcă mi se par mult prea închistate în durere. Cred că ar trebui să existe și monumente care să creeze o altă stare a existenței omului pe pământ. Nu neapărat flori și închinări, plecăciuni, dar un alt mesaj ar trebui să fie actual astăzi în monumentele. Vă referiți la monumentul victimelor foametei? La asta tot vă referiți? Nu, la asta chiar aici. Un monument, cel puțin un monument. Care ține de istoria neamului nostru. Pagina asta tragică. Că noi mereu edificăm pentru alte idealuri. Eu vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru această lecție de istorie publică. Sper că această emisiune vor privi-o exact cei care trebuie să o privească. Învățați istoria pentru a nu repeta paginile negre. Merg la bucătăria sovietică, acolo unde am început această emisiune, să văd ce au desenat fetele. Vă rog. Ce ai desenat? Am desenat, am avut o amintire din trecut, când se adunau toți oaspeții la masă și era masa mare, plină cu mâncare și eu cu verișorii mei ne jucăm sub masă de obicei. Asta este, practic, actualitate. Te rog. Eu am reprezentat doi boi și o fetiță în haine vechi. La fel, lângă aceasta este un simbol tradițional cu ouăle de Paște și reprezint timpul sovietic, când copiii lucrau și era astfel unei religii să lucreze și copiii. Parcă mi-amintesc un motiv asemănător la Mihai Grecu, cu boii. Tu? Eu am reprezentat orașul nostru, însă l-am reprezentat în reflexie, asta ca o nostalgie asupra trecutului nostru. Ați auzit discuția de acolo. V-ați schimbat părerea inițială sau ați rămas la părerea voastră? Am auzit multe păreri, cu multe suntem de acord și considerăm că totuși multe monumente au loc să fie, dar altele ne distrug ca o societate cu națiune. Vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru prezență. Dacă nu aveți nimic împotrivă, aceste lucrări vor face parte din decorul emisiunii Antinostalgie și ulterior ori vi le returnăm când încheiem proiectul, ori le lăsați în amintire pentru echipa noastră sau eventual le cumpărăm. Facem și un business. Mulțumesc mult! Mulțumesc!